Salutare oameni și bine v-am găsit la un nou episod din Forza. Astăzi avem un update important, mașini noi. Vă vine să credeți? Mașini destul de noi cât să fie interesant video. Deci, avem un car pack care e mai puțin interesant, să începem cu partea plictisitoare. Forza Horizon 5 Universal Icon Car Packs. E interesant, dar pentru cine a prins vremurile, pentru o gamă anume de vârstă, un Jeep din Jurassic Park, Kit, dacă știți serialul. Dacă nu știți, e un serial vechi, merită, a fost prima mașină în teorie cu AI, la vremea aia, în 1982. Mașina se conducea singură, mergea singură, trăgea cu armer. Era ceva SF la vremea respectivă când a apărut la televizor. A avut mare succes, fix în chestia asta, și mașina avea un caracter și o personalitate simpatică. Este un Pontiac Firebird în spate acea mașină, nu e nimic special la ea, în afară că e versiunea Kit, care i-au respectat bordul. După aia avem Back to the Future Time Machine 1, versiunea din 1981, după aia avem Time Machine 2 din 1981, înțeleg, așa, și mai avem Back to the Future Time Machine 3 din 1981, toate sunt din 1981, gen, probabil ea nu mașini, dar se pare că astea au fost scos la niște ani diferență. Asta e de la nu am versiunea electrică doar ca să am chestiile alea în spate și așa, nu știu, vor 50 de lei ca bani pentru acest car pass. Sunt perfect conștient că dacă aș cumpăra asta ar fi doar pentru să o am în librărie, dar n-aș conduce mașinile. Așa că nu o să le cumpăr. Hai să trecem la partea relevantă acestui update. Mi-a schimbat caracterul. Am deblocat Crash Dummy-ul ăla, nu știu de ce s-a resetat ăsta. Cu ăsta joc acum. Mi s-a părut foarte haios. Și pe festival avem așa. Ce am făcut, mă? Playlist. Deci avem Modern Horizon se numește. Avem un Kia EV6 GT 2023 care abia aștept să-l deblochez. Am încercat să-l farmez după cum puteți să mai lipsesc niște puncte. N-am cum să le mai obțin, o să vă arăt imediat de ce. Racer, sau cum s-o pronunța, din 2019, am mașina, am făcut video cu ea și în Forza 4. Iar acel Kia EV-GT, care avem mașină nouă, care sunt curios. Am văzut-o pe un canal, unui YouTuber care face doar curse pe Nürburgring și foarte mișto mașinuța. Avem Ford Dark Horse și Porsche Mission Air, am două mașini deja le dețin. Aici am farmat deja Forza acesta. Deci uite, în 3 ore și 44 de minute aș putea să mai farmez un punct. Faza e că cred că îmi trebuie mai mult de un punct. Aici la Forza Shop avem câteva chestii neinteresante, aș zice. Păi am făcut toate misiunile, după cum puteți observa, încercând să obțin acea Kia EV GT6, dar aici în teorie, da, mi-ar trebui un punct. Practic, când pun video, în seara asta, în teorie, ar trebui să fi deblocat mașina. Aș putea să pun o poză de teaser, dar din păcate nu pot să pun azi, trebuie să filmez azi la ora asta și să apuc să urc video ca să fie gata până de seară. Așa că ne vom juca cu Ford Mustang Dark Horse. Avem un Hyundai Ioniq 5N 2023. O să caut mașina, am impresia că nu sunt sigur. După aia avem un Toyota Yaris GR și un Taycan Cross Turismo 2023, care abia aștept să-l încerc. Deci, curiozitatea, am omorât pisica. Ce am spus că caut? Am spus că caut Hyundai-ul, da? Hyundai Ioniq, am Vision, uite, am Ioniq 6, și am băgat Ioniq 5 și mai am i30. Ăsta am fost dezamăgit de el. Ăsta e mișto, dar nu e wow. Și ăsta a fost meh. Așa. Și ce mai era? Mai era ceva. Iar m-am dus aici. Era festivalul acolo, nu știu ce l-am mutat. Kia-ul, Nissan-ul, Yaris și atât. Ok. Da, vreau să vă arăt la Ford. Sunt destul de convins că am făcut video cu ea, posibil să mă înșel. Spuneți voi în comentarii dacă mă înșel. La Ford.
Avem acest Ford Mustang GT 2024. Eu cred că am făcut video cu el, are 1876 de cai. E all-wheel drive. E o mașină interesantă, ci că e un S2 de 960, nu pare, dar să zicem. Are o aripă nebună pe spate. Și mașina de azi este non-GTU, este versiunea Dark Horse. Dar practic e același body, după cum puteți observa. Pe partea de engine swap aveți ceva opțiuni. Așa sună motorul stock. Nu e wow, nu o să vă mint. După aia aveți motorul stock de cu 500 de cai fix. Motorul de 5 litri, 500 de cai. Pe aia V8 turbo diesel. Doamne ferește. După aia 5,2 litri V8. 526, nu sună rău. După aia avem 8,4 litri V10. Doamne ferește. 7,7 litri V12. Sună greșit pe acest Mustang. 7,2 litri V8. Care are același număr de cai ca Mustang GT-ul ăla, numai că e mai ușor, are o tonă 359, are sub o tonă 400. Și este un S2936. Am lăsat o tracțiune spate, vedeți că îmi dă acceleration și launch mult mai agresiv, dar o să vă arăt imediat de ce, o să facem un test împreună. Pe tuning, atât, pe spate ai 3 opțiuni, cu asta vine în stoc, nu e rea, dar nici nu e wow. După aia avem asta care m-a tentat, după aia am zis că o pun pe asta că arată mai în linia mașinii, să zicem, mi se pare că asta e prea înaltă. Stai, asta mi se pare că e prea sus, nu știu. După aia de Forza și fără, nu știu ce pune fără, așa. Cam pe partea de tuning, evident poți să faci de drift, în momentul de față este făcută pe tuningul de top speed. 1836 de cai, o tonă 300. Cum credeți voi că se traduce chestia asta? Adică cred că vedeți. Sunt cu slick-uri, nu sunt cu cauciucul de drift apropo și n-am nici suspensia de drift, am suspensia de race. Dar e prea multă putere pe spate și nu. Așa că hai să facem un speed test. Din păcate e seară și știu că nu se vede bine pe video, dar nu pot să controlez aparent deloc această vreme. Mă brea muzica. Așa. Se vede bimul de la faruri un pic în față și catering. E prima oară când le observ. Bun. Interiorul. În caz că nu vi l-am arătat, bine, nu se vede mare chestie, dar puteți observa, are probleme majore să pună tracțiunea la sol. Paranteza și că am setat aero pe minim pentru top speed, ca să văd că prinde. Accelerează super agresiv. În teoria trebuie să fac all-wheel drive. Practic Mustang all-wheel drive n-am. Pardon. Așa, avem un top speed de 435 care îl atinge destul de decent, cam oprește pe la 433, 435 mai acum. Cam greu. Și asta cu tracțiune spate. Ok. M-am tentat să o fac all-wheel drive pentru că realistic e stupid să ai 1800 de cai pe tonă 350 și să o faci tracțiune în spate, că niciodată, cu cât downforce îi pui, cu atât frânează mai mult la viteză, deci nu rezolv mare chestie, un sacrificiu de ăsta dubios. Așa că, în momentul de față, dacă vă uitați la top speed are 8.7 și accelerație și handling dezastru și launch. Și acum pune 6.2 pentru că se restează cutie de viteze. Și acum ajunge de la 8.7 la 8.5, cutia de drift ajunge la 8.8. Joacă pe asta. Să zice că pune 7 trepte, umblăm un pic la asta, la diferențial și teoretic am pierdut top speed. Pentru că am adăugat niște kilograme bunicele de la o tonă 359 la o tonă 433. Nu e neapărat o problemă, că na, practic
mai mult greutate pe roți. Aero a rămas reset corect. Gearing-ul e la 381. La cât ar ajunge? 423 434 4352 459 46 47 4369. Aparent acolo este mai mult de atât în spate. Cred că dacă scot ăla după spate sau scot acum. Hai să facem un test cu și fără. Nu știu dacă scot ăla pe spate, dacă mă ajută pentru extra aerodinamică, dar teoretic da. Launch control, 3, 2, 1 și... Doamne, treapta 1, 2, 3 este wheel speed total. Nu contează că e wheel drive. Ok. Treapta 7 e mai puturoasă, dar am reușit să ajung mai repede la top speed. Trage destul de constant. 4, 3... 5 mai ușor, nu se blochează la 4, 3, și acum se blochează la 4, 3, 5. Ok. Așa. Dacă scoatem... Nu bara de față. Dacă scoatem ăsta, nu crește top speed-ul, dar fiți atenți. E S2997. Cu aia stoc e 999 și fără e tot devine... Nu pot să cred. Dar arată ciudat fără. I-aș lăsa la stoc, dar la stoc nu-i tunabil. Și m-ar înfrâna. Dar uite, s-a schimbat 455! Uaa, ce? 456 456 și 456-2. Adică vrei tu să-mi spui că chestia asta se bate cu Gesco? Dai seama asta cu cauciucul de drag. Și tractul în spate. Mama, acum se simte că n-am fost deloc pe spate și... Cu toate că am slick-uri, e singura mașină cu slick-uri care se comportă și ca în cauciucul de drift. După 2800 spre 2000. Ce balanță. Wow, 450. Vezi, v-am zis eu că chestia aia în spate frânează teribil, chiar și stopul. 4, 5 6 probabil la vale, într-adevăr, dar 455 este... Doamne, 283 de mile. Am trecut pe lângă la săracul, cred că mergea cu 200-300 și am trecut pe lângă zburând. Aproape 500. Aproape. In 400 meters, turn sharp left. Ui! Paranteza, știți care ar fi? E 999. Dar pe partea de handling, mașina asta este un dezastru oficial. Pur și simplu nu... Da, merge rapid de linie dreaptă, dar... Frânele țin. Dar mi se pare că are nevoie de foarte, foarte mult downforce. Din păcate. Ca să o faci... pentru track, să zicem. Să poți să fie manevrabilă pe sprint-uri și astea, pentru că orice mașină de 999 se va controla mult mai bine decât chestia asta. Caroseria acestei mașini este destul de înaltă și tinde să ai veruliu. Toate că e coborâtă, tot se comportă puțin ciudat. Fiind un Ford... Tracțiune spate. Mi-a zis 10 direct fără să schimb cutia de viteză. Deci fiți atenți, transmisia de race, deci nu aia de 7 speed, transmisia de race îmi dă 10 la top speed. Dar ce-i Bugatti? Scuză-mă. Cum adică 10? Ce înseamnă 10? Tonul 359,
Acum e 2, numai 999. Interesant. E foarte ciudat chestia asta cum variază. 447. Acum mă întreb și eu, dacă eu cu prin 455 e 999 cu all-wheel drive și top speed-ul e 8.7, cum poate să fie top speed 10 să fie mai puțin? Calculele lor sunt o prostie, oficial, n-am cuvinte să o descriu altfel. Deci motorul lăsăm, tracțiunea pe spate o lăsăm, turbo lăsăm, pe spate îi lăsăm ăsta stock. Hai să ne distrăm. Facem roțile puțin mai mari. Distrugem cutia de viteze. Diferențialul. Și mai trebuie suspensia. Și devine de la S2 un S1. Acum, la câți cai putere are, eu cred că va fi tricky să o țin sub control pe drift, pentru că nu o să simt punctul de prindere a cauciucului. Pur și simplu va face wheel-spin în permanență. Aș putea să bag niște puncte dacă tot modul la drift. Nu vreau ăsta, că nu joc... Nu joc racing. 25 de puncte. Hai bine. Hai să mă faci. Așa, hai să mergem pe munte rapid. Unde era începutul? Aici e începutul. Mă, oricum, facem un update. Car pack-ul apreciez, dar 50 de lei pentru niște mașini care nu o să joci cu ele, o să le ai decât acolo ca faimă, să zic, că le ai pe cont și că așa. Ceea ce e relevant că apare următorul foarte probabil. Nu știu când, nu s-a anunțat la Xbox, din păcate. Dar deșteapta întâia care e top speed-ul 125. Mamă. Știți ce-i haios? Că pentru că are atâția cai, nu contează în ce treaptă sunt, dacă accelerezi, face whisky. Dar treapta 3 pare să fie zona dulce. Interesant. Nu e atât de rău pe cât credeam. Mă rog, parțial, adică ca să vedeți, să vă uitați cât accelerez, de fapt. Accelerația și frâna sunt în partea dreaptă a ecranului. Ca să vedeți că nu prea stau cu accelerația în 80, 90, 100%. Ca idee. Ca așa măcar vedeți ce fac cu trigger-le. Bine, se și aude din motor, dar vreau să vă arăt cât de puțin accelerație și puțină frână e nevoie să o ții sub control. Ca orice alt Ford este super ușor de condus, e super manevrabil pe drift, cu suspensia de drift, cel puțin, și cauciucurile astea speciale. Se poate și fără, poți să faci și cu slipuri, pentru că are suficientă putere, dar suspensia asta chiar îți dă unghi de întoarcere, să poți să fii cu discuția în unghiile astea extreme. Vedeți că stau cu accelerația cam pe la 50-70% pe linii drepte, 100%. Se întâmplă chestia asta. Probabil. Acum am realizat că voi nu vedeți punctele care de fapt nu stau în ecranul ăsta. Dar vă faceți o idee un pic de cât de puternic e, de am nevoie să acționeze între 30 și 50% și n-am nevoie de mai mult. Dar, pe de altă parte,
și cum te acordezi un pic la accelerație, cum faci un spin și parcă roțile se învârt în gol și mașina abia dacă accelerează. Câte puncte avem? 800.000 deja? Se recuperează destul de ok din unghiuri imposibile, evident. Uite ce fac cu forul cu Dark Horse, toată lumea trebuie să testează. De puncte 920. Poți să faci milionul cu mașina asta, zic eu. Da, ai nevoie de puțină practică. Per total, recomand mașina asta la drift. La top speed versus la top speed fără chestia aia pe spate și spec-ul care l-am făcut eu, dacă vreți. Și pentru partea de circuit sau sprint, dacă vreți neapărat, cea mai mare aripă pe care o găsiți, downforce la maxim față-spate, all-wheel drive, cauciucurile, geanta să fie cât mai mică, cât mai mult cauciuc, slick-uri și partea bună pe circuit, fiind așa all-wheel drive cu downforce, treapta 1, 2, 3, 4 mașina asta pur și simplu trece foarte, foarte rapid bine, deci ai avantaj de accelerație destul de mare cu mașinuța asta. Paranteza ar fi că pe sprint, unde ai nevoie și de viteză și de control, o să te chinui un pic cu aero. Nu știu cât de mult, nu cred că foarte mult, dar... Ce evacuarea asta mare care i-au pus-o? Ăsta de ce e AFK? Vreau să fac drift. Ok, deci tu ajungi în curând aici. Hai că merg sus și l-aștept pe ăsta, poate cobor o dată cu el. Să văd dacă mai vrea. Dar ce părere aveți voi de update-ul ăsta? Într-un final, mi se pare că după câte plângeri am avut eu de Porsche-ton și de alte chestii, cineva cred că mi-a împărtășit ideea, adică, să fim serioși, nu cred că s-a uitat la videourile mele sau nu cred că sunt singurul care s-a plâns de mașini vechi și au început să înțeleagă ideea că dacă bagă mașinile, lumea stă mai mult în joc să le farmeze pentru că merită și e curioasă să vadă cum e, cum arată interiorul, cum se comportă. Na, nu o să reprezinte jocul ăsta avea controlarea mașinii, dar e cel mai ok făcut față de alte jocuri, nu dăm nume. Așa că ăsta al meu s-a... ba da, vine... Domnul Ferrari, mergi cu Ford? Ești pe bune? Interiorul... Ce părere aveți de el? Personal... Am auzit mai multă lume și ce o să fiu de acord cu ei. Ok, ecranul ăsta e frumos așa într-o bucată, dar dacă vezi un separator de plastic negru acolo, care pe ecran că-s două ecrane și un separator de plastic, arată ieftin. Atât de ieftin încât e trist. Mașina asta e destul de scumpă și la fel cum ziceau mulți oameni care dau o căruță de bani pe genul de mașini, să vezi atâta plastic în ea este scârbos, demotivant și te face să te uiți la altă opțiune, adică nu știu, cu cât crește mai mult prețul vehiculului peste 100.000 de euro, cu atât nu vrei să vezi plastic la interior, știi? Nu te oprești să faci un... Da, ok, asta se duce pe lumea la bun. Am crezut că se oprește să facem drift, să mai facem un cobor cu el, dar apare nu. Ca să nu iasă prea lung video, să închei și eu aici. Să spuneți în comentarii ce părere aveți de jucărieuța asta. Și în episodul următor o să vedem... E posibil să văd în seara asta Kia EV6 GT 2023. Poate pun diseară un teaser cu el. Ăsta a fost video de azi, sper că v-a plăcut și până data următoare. La revedere, pa, pa!